La orice produs cumpărat de pe PC Garage folosiți cuponul YSHORTY pentru o reducere micuță ce mă ajută și pe mine și pe voi. Salutare, fraților, și bine v-am regăsit la un nou episod de GTA Real Life. Astăzi ne jucăm cu tinerelul nostru, pentru că na, în 1986 era tânăr, bă, băiatul, bă, Chirpici, Dumitru Chirpici, tânărul nostru taximetrist. Stă și el aici frumos, așteaptă clienți și așa mai departe. Am crezut că mă bag în pământ, what the fuck. Nu uitați, fraților, să apăsați pe butonul de like dacă vă place seria asta. 2020 de like-uri vrea băiatul vostru Chirpici. Fii atent, de-aia are mașină galbenă, e și îmbrăcat în galben. Deci un taximetrist de mic, bă, băiatul, bă. Era tânăr mai aici, avea și vreo 20-22 de ani, ceva pe acolo, deci era tinerel. Așa, mergem să facem plinul la benzină, pentru că nu avem full benzinei acolo. Bam, frumos, și după aia luăm și un client. Din nou, să vă zic, semnalul la asta, vedeți cum funcționează. Se aprinde tot ăsta și se aprinde cât un pic, nu e vizibil. Dar aici este. Ca să nu spuneți că nu dau semnal sau mai știu ce chestii de genul și că nu semnalizez. Eu semnalizez, doar că nu se vede foarte, foarte bine. Așa e mașina, ce vrei. Dacia asta veche, care nu e chiar Dacia, dar am făcut-o unei Dacie. Așa. Bun. Mergem să ne băgăm și ne benzină ca băieții. Facem fulea, nu? Cât mai e, domne, benzina? Poftim? Cât mai e benzina? Au scumpit-o ăștia? Nu, tot 2 lei e. E super preț. 2 lei. Bun, domne, bun. E super, domne, ce face e... Ceaușescu ăsta pentru noi? A văzut că n-avem bani. Comunism, da, da, da. Comunism, domne, da. Tot e ieftină benzina, e bine? E super, tu știi cum? Alimentezi acum cu 2 milioane, faci plinul la mașină. Păi da. Frumos. Și? Merge taximetria? Dom'le, merge. Acolo de început așa, merge, ok. Mai ales că na, sunt singur, mă întrețin singur, e ok pentru mine, doar pentru mine. Dacă era cu familie, cu d-astea e mai complicat, că na, cu copii, cu nevastă. Da, înțeleg, dar... înțeleg. Momentan doar taximetria e bine și mai ales că îmi place și să conduc. Lana. Ok. Pompa 3, domnișoare. Chiar aici nu prea văd deschis. E mai ciudat așa. Vine asta la ușă aici și dai bani. Nu lasă lumea că le e frică. Am înțeles. Am văzut că fac ăștia ilegalități pe aici și cred că de-aia nu le mai deschide. Nu știu. Să ai o zi bună, tovarăș. La fel, tovarăș. Chem poliția, domne, ce dracu drumă, face? Dai. Le bat! Domne, chem bat, poliția! Da. Alo? Că mă înjură! Că mă înjură! Chem poliția, dai, domne, domnul cu părul verde se-ți retardea, domne! E prost! Că ne era la bătaie pe toți! Domnul, dacă sunt așa, stau așa și mi-ai chem fața drumă, mea! Păi și chemați, domne, poliția dacă aveți probleme, nu vă bateți în mijlocul străzii, ce dracu! Uite-i puștea, a! What the fuck, man? Oh my fucking god. Așa. Dăm o tură pe aici și așteptăm și noi să vină primul nostru client, hâț, Johnule, hâțul hâțos. Hai să vedem aici, am semnal de-apta ca băieții. Că n-are rost să luăm pe stânga pe acolo. Mergem noi pe bulevard ca băieții. Haide. Ține mult roșu ăsta de aici. Chiar ține destul de mult. Da, fraților, astăzi băgăm cu taximetristul, după cum v-am zis, n-am mai făcut de mult un episod cu taximetristul și mi-a cerut în comentarii. Eu inițial am vrut să fac cu medicul, dar zic, bă, n-am mai făcut cu taximetristul de mult timp, hai să facem cu taximetristul, frate. Retard așa la cu Dacia. N-are omul treabă. Ok, o să opresc aici și continuăm imediat când primesc primul apel pentru... pentru taximetrist. O să-mi o parchez eu aici frumos și așteptăm clienți. Că dacă ne plimbăm așa, că o să mă benzina degeaba, mă înțelegi? Așa că, let's go. Avem și primul apel. Am băut o bere, vino, te rog. Ok. Hai să vedem unde este. Ne uităm pe ăsta. Bă, e o cursă ieftină, ok? Deschidem și ăsta de aici. Încă nu dăm start la... la ceas, o, roșu. Boys.
Au, ce mașină are asta în spatele meu? Cred că e Ferrari ăla sau ceva. E doar o bandă, Dunică, m-aș fi dat la o parte, dar nu mi-e o amendă. Nu, nu, stați liniște. Așa. Și mergem la prima noastră comenzică. Să vedeți noi câți bani facem acolo frumos. Lumea sună la admin acum într-una, dar... Na, când mă joc cu roleplay, fac roleplay. Când e cu adminul, e cu adminul. Trebuie să mă înțelegeți pe mine, băieți. Uuu, ține semaforul cu mine, boșilor. S-a făcut verde direct, nu? Și aici pe autostradă dăm și noi blană. Blană de șarpe. Și cam pe aici ar fi. A, la telecabină. Semnal dreapta frumos. Parcă și aici. Opa-și. Aoleu! Stați așa, domnilor. Da, domnule. Dumneavoastră a sunat la comandă că ați băut? Da, domnule, am băut și noi o bere și... V-ați jucat să aruncați sticla, să nu uitați cu sticla în mașină. Acum, frumos. Că de-abia am spălat-o, nu vreau să-mi lăsa băutură. Gata, domnule, gata. Să spuneți dacă unde vă duc, domnilor. Dacă știți ferma de ciuperci, domnule, și... Na, ne mai ocoliți prin oraș, mai vorbim. Vreau să oră. Ne mai plimbăm și noi, că am băut o bere și avem chef de plimbare. Și lăsam mașinile aici. Eu vă plimb cât vreți, atâta cât îmi faceți plata, domnilor. Bă, facem plata. Bine, tovarăși. Cu ce vă ocupați, domnule? Noi? Eu livrez mâncare, domnule, și din când în când mai stau la o bere cu frățiorul. S-a scumpit, domnule, băutura? Da, domnule, de când e omul ăsta, Ceaușescu ăsta la conducere, parcă nici nu mai vine să bei. Cum adică, domnule? Că ne-a dat, păi... ne-a dat și locuri de muncă la toți. Toți avem un trai bun acolo. Nu se plânge nimeni de foame. Vă plângeți dumneavoastră de băutură? Ce păi... trai bun, bă, tovarășe? De unde trai bun? Nu vezi că trăim pe o zi pe alta. Tovarășilor, nu știu ce să vă zic. Mie îmi convine foarte mult cum e momentul de față, nu mă plâng. Tovarășul Ceaușescu e cel mai bun pe care l-am avut de până de ever. Păi dumneavoastră că sunteți angajat la stat, de-aia vă convine, dar noi că suntem la privatizat, vă dați seama că acum nici nu-i lasă pe ăștia cu privatizat, o să pierdem locurile de muncă. Ai futus morții, mătii, mergi! Merge și pe mijlocul străzi. Tu nu vezi, domnule. Ar trebui să-i dai amendă, domnule. Ar trebui. Păi... Ceaușescu ăsta, nu știu care e treaba, dar nu-mi place deloc de el. Dom'le, dar aveți o problemă cu Ceaușescu, să înțeleg, sunteți așa... puși pe treabă, dom'le, pe el, pe omul ăsta. Păi nu, vezi, prețurile mari, totul scump, n-ai ce... Dom'le, benzina e 2 lei, că mai devreme vorbea cu cineva, e 2 lei benzina, dracului. Da, tovarășe, dar la salariul care l-am eu de 10 lei pe lună, ce să fac? 10 lei pe lună? Haideți, dom'le, lasă vrăjeala dracului. Să mor de vămin. Domnul taximetrist, faceți puțin stânga, să mergem până la bancă, să scoatem și noi salariul, cei care a intrat acum, au intrat salariile. A intrat salariul de 10 lei, domnilor? Păi să plătim și noi cursa, facem chetă, să vă dăm bani. Că Ceaușescu ăsta mărește taxa la taxiuri și noi stăm și muncim pe 10 lei. Oie, domnule, e ieftin taxiul. Păi ne-ați luat 30 de lei pe un kilometru, domnul taximetrist, cum e ieftin? Domne, am stat și la stop, nu ține semaforul cu voi. Nu prea ține nimeni cu noi. Păi mai devreme mi-a spus că vreți să vă plimbați, domne, chiar atât de beți sunteți, ați luat o raznă. Păi am băut. Ori vreți să vă plimbați, că dacă era să vă grăbiți, vă duceam undeva, domne, repede, bam, bam, știți? Păi, dar n-avem toți banii la Nica, i-am dat pe bere, de-aia scoatem de aici. O să vă las aici repede. Da, să nu vadă vreun milițian ceva, că ăștia sunt împuțiți, numai pe amenzi. Haideți, că mă duc să scot ceva, tovarăși. Să știți că ceasul merge, domnule. Merge, știm că se plătește și staționar. Prea mult că încerc aici. Și nici nu prea am voie să staționez mult aici, să știți. Gata, gata. Băieți, bă, dar nu dă nimic jeta asta, mă. Să scuip ăștia aici, what the fuck. Tot la firmă de ciuperci acolo, mi-a spus, da?
Da, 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 păi da. Dacă ne-ați luat cu Ceaușescu, nici nu ne mai plimbă. M-am supărat foarte tare. Și eu când beau și mă supăr, e grav. Tovarășe, nu, stai, stai. Dar aveți bani de unde să... Dom'le, dacă tot aveți salariu mic, așa vă plângeți de Ceaușescu, de unde aveți, dom'le, bani de băutură? Păi de băutură avem tot timpul. Am înțeles. Pe tocmai de asta n-aveți, dom'le, bani de trăit. Neanelul dă pe caiet, nu știți? Eu înțeleg. Și aveți bani de 47 de lei până acum, să știți, dom'le. Dar adică tu suntem ții săraci, cu Ceaușescu să înțeleg, sau cum? Dom'le, haideți că vă las aici, nu mai circul nicăieri. Cum adică, domnule? Vă costă 48 de lei, vă dați jos de mașină, vă rog frumos acum. Tovar, și uite un pic aici. Aolo. Hai, merge acolo unde ți-a zis. Mai repede. Să vedem cum vă salveze tovarășul Ceaușescu. Să-l salveze Ceaușescu atunci dacă e cu el. Auzi la el. Ne dă jos din mașină el. Hai, domne, calcă accelerația aia. Haideți, domne, că nu mai costă nimic, uitați, am resetat și ceasul. Lasă, ieși cu Ceaușescu ăștia, lasă să vezi tu ce. Dă-i aici vă las, da? Mai în spate, mai în spate, mai în spate. Bagă aici, în curtea asta. Hai, de capul meu. Așa, acolo, la hambarul ăla merge. Aici? Da, da. Să aveți o zi bună, tovarăși. Ce zi bună, domnul taximetrist? Veniți cu noi. Nu plecați nicăieri jos. Haideți, domne, veniți. Ești cu Ceaușescu. Domne, v-am spus că nu mai vreau niciun ban pe cursă, e gratuită. Poți să dau bani, dar nu suport să ții cu Ceaușescu. Hai, vine cu... Tovarăși, nu ții cu niciun Ceaușescu, ziceam și doar așa. Să leg. Tovarășe. Eu mă duc să stau acolo și în caz de miliții ceva... Așa, ziceam doar la... Doar așa de Ceaușescu. Știți că dacă ne audă ăștia că vorbim bă, Ceaușescu de rău, ne bagă la pușcărie. Păi și cine ne auzea, domne? Eram noi trei. Ne aude, domne, că ăștia au camere, aud astea. Ne aud că sunt trecătorii pe stradă. Da, da, haideți, mergeți acolo să vă hai, haideți aici. Ai numărul hai Ceaușescu tu? Hai de capul meu. Că vă crești cu el. Poftim? Ai numărul Ceaușescu? Nu știu, domne, n-am niciun număr, nu. Atunci, tovarșe, ia sunați voi la miliție. Chem eu la miliție, că... să cerem... Să vină cu 1000 de lei, altfel nu scapă. Haideți, domnule, 1000... Nu, lasă, tovarșe, 500, domnule. Haide, hai, mergi acolo în față. Mergi. Dacă avem bani, vă dădeam să plec, domnule. Aici, în dreapta la perete, aici au de mănâncă vacile. Uite, după aici. Peretele ăsta aici, să nu... Aici? Perfect, da, acolo. Hai, și mai întâi, Jack. Hai. Dacă ți-e foame, vin și uruial aici, nu e problema. Alo? Nu, secția mulțumesc. De miliție Hades. Paletul aici? Da, da. Avem un ostatic cu noi, un taximetrist. Veniți repede, nenarmați, la locația pe care o să vă spun eu. Și cu o recompensă, altfel ostaticul nostru va muri. Haideți, aveți 5 minute pe ceas. Veniți la hambarul de lângă ferma de ciuperci. Dom'le, ceva spune că n-aveți nimic, domne, cu Ceaușescu, cu nimeni. De la început ați vrut să mă jefuiți sau să mă răpiți. Dar nu înțeleg ce aveți cu mine, domne, ce v-am făcut eu. Că de băut vă că nu sunteți amețiți. Ba, suntem un pic, dar când vorbiți de Ceaușescu ne trece tot, că dă-l, ne-a domne, făcut destul rău. Domne, hai că vă zic așa ca să mă lăsați, dă-l treacu pe Ceaușescu, domne. Păi, aha, îl dăm dreacu, da. Și dumneavoastră știți, cu el, mai nu n-o dați la întors. Tovarși, tovarși, aveți grijă, vine miliția, aveți grijă. Lasă că stau aici, stai aici. Am eu mitraliera, stați așa. Hai. Ai problem. Tovarși, uite-te acolo, pe acolo trebuie să intri. Tovarși, tovarși, puneți-i, legați ceva la, o zis, legați ceva la gură să nu țipe din ăștia. Da, da, da. Tovarși. Găsești tu o cârpă pe aici și pune la gură. Nu, doamne, nu mai vorbesc, nu puneți nicio cârpă, doamne, că-s murdare. Lasă tovarășe că am venit de la dentist. Șoseta. Pune-i fularul ăla de la gât în gură să nu mai vorbească. Hai, de acolo, de la gât. Tovarășe, se vede miliția? Nu, deocamdată nu. Dar s-aud sireni. Da, ne-am auzit. Așa.
Mamă, bumbac, iată. Și îți permiți. Se aude. Tu bași, ochi în patru. Vrei să le îndești mai rău, nu? Stai în gură, că-i mai rău pe toți. Tovarășe, cum face? Masă, trebuie să se conformeze. Se conformeze, eu stau aici, aveți grijă. Vezi să nu te văd, tovarășe. N-are. Nu vă punem venind. S-aud multe sirene. Liniște. Acolo parcă se aud. Liniște. Vedeți când vine și... Uite, au venit. Vezi, stai cu minte cu armă, că se joașă cu farmă. Auzim și noi, taci acolo din gură. Ce dracule. Stai, tovarăș, stai. Haide, taci acolo. Zi mersi că nu ți-am băgat șorapul meu. Că nu prea mai... Deci să zici mersi. Uite-te. Dacă ai spus vreun sunet. Hai legați că stau cu ochii mei aici. Dar parcă la dispecerat am spus să vină 2 milițieni doar, nu toată secția. Cu șurel decât unul să-l vadă. Ajutor! Ajutor! Taci, mă! L-ați văzut? Ajutor! Ce s-a întâmplat? Contează. Dacă vreți... O să las mâine jos, că o să mă doară. Ce s-a întâmplat cu cetățeanul? Haideți. Așa, bun. Noi... Hai, mergeți acolo în față. Vrem o recompensă pe dânsul, dacă vreți, și dumneavoastră. Să mai trăiască. Dacă nu, vedeți fluarul ăsta pe care l-are în gură? O să-l facem ștreng. De cât să fie recompensa? 500 de lei, domni. Exact cum a zis și tovarăș. 500. 500 de lei? Da, da. Au, păi n-am... Ce n-aveți? Bă, taci! N-am la mine. Trebuie să mă duc la mașină. Nu, trimiteți un coleg și dumneavoastră rămâneți aici. Păi deja suntem doi aici, mai trimit. Venim pe unul dintre voi. Dă-mi la mine mașină în portbagaj, domne. Are domnul, ia uziți. N-are domnul. Mă duc eu să verific. Aveți grijă de ăștia, că ăștia nu miroasă bine. Deci unul merge la mașină, da, și vă întoarceți singur. Nu am mai spus la fularul ăsta de nu știu că trebuie mai până. Mă duc eu la iau niște de la colegi. Haideți, domnule milițien, să-l facem, vă rog frumos. Cum vine sus? Nu faci nicio mișcă. Stai așa, ține arma pe el să-i pun cătușele. Ține arma. Ești milițien, simți miros de plumb? Așa, tovarăș. Simt. Nu. Miroase bine, a? Nu prea. Așa, dacă nu vrei să-l simți și mai în creier. Du-te lângă el în genunchi, repede. Aolo. Ai ușor după mine. Stai lângă tovarășul tău. Mă pot ridica, domne, că mă dor genunchii. Nu, lasă acolo. Lăsați, domne, că nu vă dor. Face bine, faceți un pic de stres. Domnul, stăteți bine? E bine, tovarășul. O stăte, că n-a pățit nimic. Hai, tot. Domnul, până acum. Până vine colegul dumneavoastră, stați în genunchi. Unde mergeți? Stați în genunchi. Până vine tovarășul cu recompensa, nu vă mișcați aici. Da, domnul. Totul bine, tovarășii? Totul e ok deocamdată. Nu cred că te-a avut tovarășii. Dacă a făcut vreo mișcare greșită... Să formeze și puțin ecou de la hambarul ăsta. Am ținta pe capul lui, dacă a scos... Dacă a făcut vreo mișcare greșită, e decapitat pe mână. Domnule polițist, nu faceți pe eroul, domne. Dați-le banii să plecăm, domnule. Nu. Mă lase să plec. Aduc colegii banii. Sunt și eu un om tânăr. Vă rog, nu-mi pusca nici o staticul, nici pe colegii mei, vă rog. Dacă... cooperați, nu se întâmplă nimic rău. Fii acolo atent, da, afară tovarășul, da? Da. Hai. Tovarăș, l-ați legat și pe tovarășul, colegul meu aici. Păi până ați venit dumneavoastră, l-am ținut legat. O să-i dăm drumul dacă cooperați și îmi dați banii acum.
Hai, tovarăș. Nu s-a nimic. Trebuie să las mâine jos ca să vă dau da, bani. Da, da, da. Da. Cu ei dau. Îi pui aici, jos. Dumneavoastră cu asta? Da, da, cu mitraliera asta, șmecher. Tovarășe. Da, tovarăș. Haideți, doamne, că miroase și-a căcat aici. Uitați aici. Asta să fie problema. Așa, domnule. Tovarășii, am primit recompensa. Așa. Dezlegați ușor pe... Dar două secunde, că nu merge neapărat pe încredere. E numărat? Da, da, sunt toți. Au fost 5 bagnote de 100. Așa, bun. Deci așa, acum. Dezlegați milițianul. Stați. Tovarășul taximetrist, tu rămâi aici. Miliția, o să plece de aici. Păi nu mă lăsați, doamne, să plec eu singur, prima oară. Nu. Întâi pleacă milițienii și după aia dăm drumul taximetristului, vă promit eu. Nu plecați, doamne, până nu mă dă. Nu se poate așa, trebuie să... Atunci rămâne doar un milițian cu noi. Doar un milițian rămâne cu noi atunci. Pot pleca? Știți cum facem? Ia. Dați drumul la un static și mergeți. Domnul milițian. Hai. Trupele de afară să plece și rămâneți dumneavoastră cu colegul dumneavoastră și taximetristul și plecați împreună. Să vă las o mașină. Haideți, mergeți cu mine afară și vorbiți cu ei. Plecăm toți de aici, cel mai bine. Nu, nu e păi bine. După poate rămâneți undeva ascunși și ne luați, că suntem domnule, în infelicitate. Domnule, antici aușiți, pot pleca, domnule. Lăsați-mă în viață, vă rog frumos. Ia mergeți toți în față, și milițenii și taximetristul. Hai. Hai, cu toți așa. Așa. Tovarăși, aveți grijă. Dați-i drumul la milițianul ăsta. Stai, milițenii, să scot cătușele, stai acolo, pe loc. Ai grijă. Așa. Tovarăș milițean, mută un pic Volkswagen-ul ăla de acolo, după aia, mută-o de acolo. Imediat după, da? Da. Da, da. Tovarășe, luați unul mașină. Luați mașina. Da, da. Vedeți că... Hai, luați unul dintre voi mașina. Mașina aia... Cătușele, staticul le scoateți voi, da? Pot intra aici, domnule. Mașina aia cu 4 locuri, hai mai repede. Intru în dubă? Da, da, stați, veni, intrați în asta aici, în mașină. Suiți, suiți, tovarăși, suiți. În Dacia, în Dacia. Pare mai sigură după, doamne, că o să trăgă ăștia noi. Aoleu. Scuteți-mă dumneavoastră, că am intrat din greșeală. Mă, acolo, domnul. Hai că deschid eu aici. Intrați aici, intrați aici. Fără mișcă. Haideți, doamne, haideți, luați-mă de aici. Mamă, și o să se... O să trageți în ei, faceți ceva, doamne, că sunt și anticeaușiști. Haideți sus. Așa, milițien, doamne, nu faceți nimic. Fugi, fugi, doamne, fugi! Doamne, fugi, doamne! Să vă dea Dumnezeu sănătate că m-a scăpat, doamne. Azi, doamne, nisit, miliția. Vă promit că o să muncesc și mai mult pentru tovarășul Ceaușescu. Mă fac informator pentru voi, ce vreți? Azi, doamne, știți. Dom'le, dar tot a ajuns așa de la o ceartă de-asta. La o parte. Haide, domne, că sunteți în siguranță aici, la noi, la secție. Acum da, domne, acum mă simt bine. Mi-a rămas mașina acolo, dacă... O să încercăm să o recuperăm și mașina, domne. Da. Și să-mi dați fara asta sau ce am la spate, că nici nu pot să-mi dau seama cu ce m-au... În secție, domnule, să vedem dacă găsim ceva imobilizat. Ce imobilizat. Mamă, la toată secția a venit cu ei. Aveți grijă la cap. Poșurel. Sigur. Să vă povestesc, domnule, cum s-a întâmplat. M-au chemat că au băut un pic. Las că vă zic înăuntru. Aveți nevoie de vreun medic? V-a făcut ceva? Nu, mi-a făcut nimic. Nu. Ne bucurăm. Tovarăș, ce aveți acolo de... Tovarăș, m-am dus la băieți, m-au chemat, au chemat taxiul că au băut puțin și am spus hai mă să-i ajut, să nu se ducă bețe acasă.
după aceea vorbeam de salarii, le-am întrebat. Na, am căutat și o discuție cu ei, doar să vorbesc, să-i țin de vorbă, doar așa, ca un taximetrist bun ce sunt eu. Și mi-au zis că lucrează la privatizat, la nu știu ce, că au salarii mici, că Ceaușescu e... Nu pot să vă zic acum, că mică dau de belea. Mi-au zis lucrurile de Ceaușescu. Ia, țineți-vă degetele aici strânse. Acum. Nu, vă rog să plecați. Mai strânse, mai strânse. Le țin, le țin. Strânse, da? Vedeți, dune, să nu mă ciupiți. Ha. Gata. Mamă, ce bine e. Mi-a prins circulația, doamne. Da, domnul politic, și să vă zic. Eu sunt foarte mare ceaușist. Mie convine cum este momentul de față țara. Că avem toți de muncă, avem toți un loc de muncă. Sunt mândru că sunt român, domne. Dar domnii erau anti-ceaușiști și mi-au spus că Ceaușescu, nu vreau să vă zic, că dacă vă zic, mă băgați la închisoare, că n-avem voie să folosim cuvintele astea. Nu, n-avem. Și eu l-am luat apărarea domnului tovarăș Ceaușescu și s-au enervat pe mine și m-au dus acolo să mă bage la vaci. A vrut să vă omoare? Păi aveau armele pe mine, domne, probabil că da. Iar, da, poate v-au doar niște bani, na, au vrut bani și... Nu au omorât pe nimeni. Au tras acum la sfârșit când am plecat, da. Ideea că nici nu mi-au cerut bani, că aveam un porbagaj ceva acolo. Sau poate au crezut că sunt cel mai amărât, nu știu. Păi, nu vă mai țineți banii, valuta în porbagaj. Păi n-am apucat să trec pe la bancă de asta. Am făcut doar un plin și am spus să fac câteva comenzi și după aia să duc la bancă să fie o sumă rotundă, domnule. Mm-hmm. Data viitoare să aveți grijă. Da. Aveți grijă dacă, nu știu, dacă vi se pare așa ciudați, plecați, asta este, na. Păi nu mi s-a părut ciudat, tocmai asta, că erau îmbrăcați frumos oamenii și eu erau băieți, am zis cu pălării. Să-i ajut, să-i duc unde au nevoie, m-am gândit că, na. Tovarășii, notează acolo cu pălării, da? Da, cu pălării, doniți și îmbrăcați la costum toți. Și pe lângă asta nu mi-au plătit nici comanda, că, na, era 48 de lei. 48? Dar am zis, domne, nu mai vreau să plătiți comanda. Lăsați-mă în viață și atâta, să plec și eu. Și n-au vrut să mă lase, domnule. Mă duc eu aici să vă aduc niște bani de la noi. Nu e nevoie, tovarășe, nu e nevoie. E lăsat să aveți acolo... Să-mi spuneți dacă ați văzut anume niște mașini. Dacă au venit cu niște mașini, să ne luăm și după detaliul acesta. Erau acolo, parcă era ceva mașină parcată, dar nu mai țin minte, nu mai știu. Că nu... La cât de panicat eram, nu mi-am dat seama de ce mașină era sau... Noi, din păcate, am văzut doar taxiul dumneavoastră. Înseamnă că nu era, am venit eu. Dar erau doi indivizi care așteptau acolo, la hambarul acolo. Da, ne ajuta și acest detaliu. Erau doi care mă așteptau. Tocmai de asta zic că nu cred că aveau ceva cu Ceaușescu în mod special. A fost plănuit de la început, domnule, să răpească pe cineva să facă rost de bani, dar nu înțeleg. Domnul milițian, mulțumesc frumos. Mulțumesc din suflet. Nici nu știți cât mă vor ajuta banii ăștia. Nicio problemă. Ajutăm când e nevoie. Pot să vă mai ajut cu alte informații, că eu cam atâta. Eu dacă atâta știți, eu am notat tot, o să fac un dosar și... De mașină ați vorbit? Că n-am fost. N-am văzut, eu m-am dus acolo și erau doi inși care deja așteptau la intrare din hambarul acolo. Mhm. Sau hangar, nu știu diferența între hambar și hangar. Tot hambar e cu animale, cu din astea și hangar e ăla de la aeroport. Da, e aeroport. Hambar atunci, adune, hambar de lemn. Da. Păi nu atâta, haideți să vreți să vă conducem undeva? Normal că poate încă este vânat. Aș vrea, dacă putem doar să trecem pe acolo, poate sper să mai fie mașinuță acolo, că eu cu aia îmi făceam și o treabă. Vă recomand să nu mai mergeți acum. Atunci aștept să... Lăsați mașina acolo și... Aștept să recuperați dumneavoastră, să o aduceți la secție, să vin eu mâine să iau. Da, la secție? Da, bineînțeles. Acum, dacă vreți să vă ducem undeva. Acasă, mai exact. Nu, măi, lăsați că o iau așa, iau cu autobuzul.
Nu vreau să vă pierd timpul, mai să vă chemați una, chemăm una taxi dacă doriți. Nu, că de-abia am luat și eu banii pe cursul ăsta, vă mulțumesc de suflet încă o dată și nu prea aș vrea să mai cheltui banii din nou. Bine atunci. Mulțumesc haideți frumos, tăi. Haideți să vă conducem la ieșire. Asta e băguit un pic de țără APSX. Aolo, Doni, cu armă. Mare atenție, tovarășu, că e și seara. Hai de capul meu. Mă duc la... Umblați pe străzi luminate. Da, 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 mulțumesc. O seară bună, tovarăș. Știți unde e stația, da, vis-a-vis acolo. Da, da, da. Mama mea. Mama mea. Da. Păi da, mă, fraților, cam atât a fost cu episodul ăsta. Chiar sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, apăsați și voi butonul de like. Dați acolo să strângeți noi 2020 de like-uri pentru tânărul nostru și ceaușist. Mamă, taximetristul nostru numărul acolo, Dumitru Chirpici. E verde. Și verde din nou. Așa. Aulu, mă mai întorc repede. Aulu! Nu ce scuze, Doni, ce scuze. Trebuie să mă duc la stația de autobus pe partea cealaltă. Da, cam asta a fost episodul. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată, iar noi ne revedem data viitoare.